Ce ai făcut, mă, nene, Otilo? Pornesc pe Africa cu Tesla, începe aventura. Uitați ce este în satul mare, lângă satul mare. În Ungaria am înțeles că autostrăzile sunt blocate, unele locuri se circulă pe bandă, deci va fi o aventură faină. Asta v-am spus și în vlogul de ieri, că chiar dacă Maroc, și în Maroc ninge, am văzut ieri videoul unui motociclist, deci acolo ninge, e nebunie, ninge în toată lumea asta. Așa că pregătiți-vă, pornim în aventură. Începem cu Tesla în Africa, dar întâi trebuie să traversăm Europa, unde de mâine și în satul mare, aveți grijă, se anunță minus 20 de grade. În toată Europa va fi iarnă de Siberia cu zăpadă multă. Hai să vedem cum poate Tesla, cât o să consume, o să am curent destul. Ne vedem pe drum, imediat, pornesc. Hai, pa, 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 mergeți pe pagina de YouTube Berti Ciotila, acolo vin cu vloguri zilnice.